Bun, și salutare tuturor, sunt aici cu Denis. Salut! Și astăzi o să facem Prestige pentru prima dată pe primul meu brawler, pe Brawl Stars, pe canalul Cosmin Extra. Așa că mai întrebă 5 trofee, așa că să nu mai pierdem timpul și să dăm start, nu, Denis? Da. Bun, Denis, am revenit. Da. Bă, Denis, el tu ăla de jos, îl ia pe ăsta. Da. Hopa, mai caut puțin pe aici. Nu, dar la aia să nu dai nemai, că deja cu mine. Hopa. Era să-l păcălesc pe Dynamite, dar și el era să mă păcălească. Te vii să mă ajut sau... Nu, treaba ta. De fug. Fugi, Denis, fugi, Denis, fugi, Denis, fugi, Denis, fugi, Denis. No, way, mă bate. Fugi, Denis, fugi, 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 fugi. Bravo, bravo, bravo. Fugi, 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 bă, fugi, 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 fugi. Fugi, ți-am zis, ce tot te oprești? Du-te sus. Fugi, Denis. Unu, bravo. Așa te vreau. Când toți vin pe mine, că vede că sunt. Eee, m-am omorât. Eu nu știu câte trofee am dat, dacă am pierdut mai cum un meci, n-are nimic. Dă-i ready. -2, deci mai trebuie să fac încă 7 trofei. Vai, locul 1. Bun. Denis, sper că data asta să nu mai bine de trofei. Auzit? Du-te, sparge ăsta. Bun, hai repede, repede, sparge, sparge, sparge. Sparge-l, mă, fără frică că vreau eu să te ajut. Ia, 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 că o bat eu, o bat eu, o bat eu. Mortă, mortă, mortă. Stai un pic, așa. Am avut la dar de asta. Nu aș vrea să mă bag într-o bătălie. Bun. Hopa, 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 hopa. Păi aș vrea să fac, dar nu prea are rost. M-a cineva de asta. Hai să stăm aici până la vreo 3 sau 2, că de altfel cred că chiar murim. Mai stăm puțin? Da. Acum dăm ultimul meci pentru că am făcut plus 6, avem 999. Hopa. Și am făcut Prestige 2, am făcut Prestige 2, bun și... Ai văzut că măcar o Prestige 2, nu Prestige 1, pardon, hai să vedem cum arată. Și... Prestige 1, asta a fost episodul 1, nu uitați să puteți butonul de like, subscribe și ne vedem viitoare, cam scurt, pa, pa!